ziua, oameni buni! Iată-ne la totul despre zmeu. Astăzi vom vorbi despre zmeu simplu, așa e declarat internațional acest zmeu. Noi ziceam cioacă când eram mici. Este cel mai bun zmeu pentru copii. Este foarte bun și foarte ușor de confecționat. Cred că durează 5 minute și poate să-l facă și un copil de 5 ani, nu se pune problemă. Dar eu am să vin cu niște date pe care nu le-a dat nimeni și ca să pot să-l facă exact cum trebuie. Zmeul nu neapărat trebuie să și înalță, el trebuie să și joace. Zmeurile din comerț se înalță, dar ele nu joacă, dar le înalță. Pe când până și cioaca joacă, dacă și să o face exact cum trebuie. De aceea o să dau toate datele despre ea. Eu am studiat foarte mult cioaca, fiindcă noi când eram mici asta înălțam cioacă. Nu trebuie decât o ață, atâta tot o ață, o papiotă de ață și e suficient. Hârtie găsești oriunde, trebuie să fie o hârtie foarte subțire, nu carton, merge și ziar. Mi-aduc aminte, aveam în fundul curții o finghie unde punea vecinii rufele și o prăjină de vreo 2 metri și jumătate așa și aruncam ața peste acea sârmă și câte puțin dădeam drumul la cioacă, se ducea 1 metru, 2 metri trăgeam, după care, după 10-15 metri, aruncam peste sârmă ața și mă jucam cu ea. Sunt mulți care vorbesc despre cioacă, cum zic eu, dar eu o să vin cu niște date, fiindcă eu am învățat multe și am experiență practică, totul e practică la un zmeu. Iar dumneavoastră, dacă vreți să faceți o cioacă, nu trebuie să o faceți mai mică de 20 de centimetri și nici mai mare de 25-26 sub nicio formă, dacă vreți într-adevăr să fie performantă. Deci cea mai mică ar fi aceasta, este un caiet studențesc, care e mai mare, are 20, deci puteți să o faceți mini, adică 20 pe 20. Observați? Dar cea mai bună este, cum sunt acele două pe care o să vi le arăt cum să face, de 23-24, maxim. Deci, dacă o luați ca să fie mai ușor, luați o coală de la un bloc de studențesc și îndoiți aici odată. Observați așa. După care, așa. Ca să faceți acel pătrat, iese aici de 20. Observați. Da? După care cu o fabrică tăiat, ca să nu greșiți, și ea va ieși așa, acest pătrat. E foarte simplu. Veniți aici odată. Observați. Și aici odată. Observați? După care o îndoriți aici. Odată. Și încă o dată. Observați. Aceasta e cioaca. Foarte simplu. Poate să o facă oricine. Dar dacă aveți o hârtie mai mare, o faceți de 23. O să vă fie mai mare, un pătrat mai mare. Și aceeași mișcare. De niciodată așa. Așa. Observați? Și așa. Mai mare. Mai bună, cea mai bună. Mărimea asta. Observați. Este cum este aceea de acolo. Aceasta este. O să mergem să le înălțăm. O să fac și una de sac. Observați. E mai tare asta de sac. Dar o să fac după modelul meu. Adică nu mai fac cum le-am făcut pe celălalt, ci o să îndoi aici la 1 cm, aici pe margine, observați, vă arăt imediat, așa, și în partea cealaltă, tot așa, tot la 1 cm. Am revoluționat pe plan internațional, fiindcă eu am vrut să-i dau la orice fac eu și zmeu, și le fac foarte rezistente. Deci, uitați-vă cum vine aceste fute, 1, 2, sunt tot pe partea cealaltă și la fel fac. 1, 2, 2, și la fel. Așa îi va da forța.
Observați. O cută, două cute. Deci pe partea care o doriți dumneavoastră, aceeași mișcare ca și la celelalte. Așa. O dată. Și încă o dată. Observați cum vine. Vedeți? Aici dacă apare, observați hârtiuța aceea, o puteți tăia cu forfecuța de aici, bucățica asta, dar puteți să o lăsați așa, nu deranjează cu nimic. Se poate pune cu lipici, o lipiți, dar poate să îngrămâneze. Atenție, cioaca se înalță, e singurul zmeu care se înalță la vânt, destul de bun. Mai repede se înalță zmeu de paie sau asta la pe un vânt mai slab, dar cioaca nu. De-aia fug cu ei, fug cu ele copiii, și chiar mari, ca să le țină în aer, dar nu un zmeu rar, nu stă pe loc. Maestrul meu mi-a zis, niciodată când înalți un zmeu, oricare ar fi, nu ai voie să alergi, stai pe loc. Chiar dacă e o cioacă de aici, de pe loc, sau de la 20 de metri o tragi, dar tot de pe loc. Cu această ranforsare, adică, observați cum am îndoit așa, o fac numai eu. Am constatat că așa are rezistență mai mare hârtia, fiindcă aici se dublează. Totodată nu e neapărat să mă duc cu ea până aici, până în capăt, observați așa, da? Și pot să fac și mai puțin, așa, observați, atâta, nu până în capăt. Cine poate să spune mie că nu e bine? Aici e în funcție de cum bate vântul, dacă vrei să intre aer mai mult sau mai puțin. Vă orientați acolo dacă bate vântul sau nu bate vântul, ca să știi cum să o faci. Că cea trebuie să fie performantă, să fie foarte bună, să joace. Dimensiunile mele sunt calculate de ani de zile. Deci, așa cum am zis, nu o faceți mare după 25-26 cm, că nu e bună, nu mai joacă. Deci, respectați dimensiunile și veți face o cioacă foarte bună. Când o faceți în sistemul meu cu această cută, vedeți că apare, uitați aici, această mică hârtiuță pe care puteți să o tăiați. Observați, ca să vină așa. Dar nu afectează cu nimic dacă o lăsați. Ea se va înălța foarte ușor și va asculta toate comenzile noastre. Acum, ea, o să arăt că nu arăta nimeni. În primul rând, ca să știți că trebuie să aveți o coadă din foarte, foarte ușoară, din lână. Din lână e bine, ca și la zmeul de paie, tot din lână. Am să vă arăt că nu arăta nimeni garda, cum vine garda. La un zmeu cel mai important e garda. Eu am arătat cum să face garda la zmeu, că dacă nu să-i faci garda, adică la gura zmeului, cum să leagă sfat la gura zmeului, nu face colac, colocei, cercul, nu face picaj, nu știu ce stânga, nu te ascultă deloc. De aceea garda trebuie să fie foarte bine făcută. Cum vine aici? Observați, am pus ața mai dublă, așa, ca să se vadă. Deci vine de aici până aici. Observați așa. Asta e distanța, observați? Cât e lungimea respectivă. Da? Și aici se leagă așa, observați, așa, nu se leagă așa cum leagă, am văzut peste tot și în internat. Nu, fiindcă fuge, garda se pierde. În felul ăsta nu se pierde garda și va rămâne mereu fixă. Așa și numai așa se face. Garda așa și de aici, bineînțeles, se leagă papiota de ață. E foarte simplu, e foarte, foarte, foarte simplu. Se poate face foarte ușor și un copil deci poate să facă, e cel mai bun zmeu pentru copil. Nu te costă nici bani, nu te costă nimic, așa cum am zis, doar o papiotă de ață și hârtie găsești. Dacă nu ai lână, iei un cearceaf, ceva, o pânză foarte subțire și câțiva milimetri așa, și în funcție de cum bate vântul să pune și coada respectivă ca să vezi dacă joacă sau nu joacă, dacă se duce stânga-dreapta, nu stă liniștit, înseamnă că mai trebuie să-i pui coada. Ați văzut ce repede să face? În 3 minute. Și vă jucați cu ea de minune.
Așa, vede, am înălțat-o. Căutați pe canalul meu cum să face și aceste zmeuri cu speteze, cum se înalță și cum se joacă cu ele și atâtea. Și căutați cursul meu unde arăt cum se face un zmeu, cum se înalță un zmeu, cum se leagă sfoara la gura zmeului, cum te joci cu un zmeu, cum să rupi o sfoară și atâtea. Deci în acest curs și veți deveni un foarte bun zmeurar. Achiziționați cursul Totul despre zmeu și veți deveni un foarte bun zmeurar. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare și dacă doriți dați un like și abonare ca să puteți vedea în continuare și alte videoclipuri.